vă trimită cadouri, vorbe frumoase, pot spune că aveți obligația morală să fiți puternici și fericiți. Să nu mai fiți botoși dacă vor mai veni de la susținători scrisorile în care sunteți tragi de urechi. Pentru mulți dintre ei sunteți ca și copiilor, vă laudă și vă critică. Luați mai bine aminte, poate chiar greșiți și nu vă dați seama. Nu sunteți perfecți, nimeni nu este perfect. Criticile vin să vă ajute pe voi să vă întărească caracterul. Mesaje denigratoare la adresa voastră nu vin din partea susținătorilor Rai și Constantina, de asta să fiți siguri. Această tactică se practică din ce în ce mai des. Raimond, am trimis câte o mică atenție de Moș Crăciun pentru fiecare cocune. Voi hotărâți dacă, ce și cui dați. Câte un mic cadou util pentru casa mamelor și a fetelor și casa băieților. De ziua ta, chiar dacă sosesc mai devreme, primești din partea noastră a tuturor o pereche de încălțări sport. Sper să-ți placă. Dacă ai nevoie de ceva, te rog să cer. Nu vreau să strâng lucruri inutile. Am primit pachetele cu haine să stai și de la Vanessa ai un tricou special cu Moș Crăciun. Cu prietenii tăi m-am văzut mai rar, în preajma sărbătorii fiecare vede treaba lui. Roxana vine în România și ea te urmărește zi de zi. O să fie trist fără tine la zoritori. Vă îmbrățișăm cu drag și din toată inima. Dani, Vica, Vanessa, mama, tata, Cristimela, Bubu, Iulia, Mai, din Hai, Mini și Aras. Super. Constantina trebuie să-l dă așa, ca exemplu de el celor 4 copii. PS. Am transmis salutările domnului părinte pe care le-ai trimis de Sfântul Nicolae prin Silvia. Crăciun fericit și anul așa cum vi-l doriți. Vrei să citești și tu? Tu ai înțeles. Am auzit. Ai și album foto, vrei să uiți sau tu uiți mai târziu? Da, decât atinge